Salutare tuturor și bine v-am găsit la primul episod de MSL. E un joc super tare, l-am jucat în trecut. Deci nu o să vă ăsta cu el. E chiar un joc super tare. Noi vom alege ca de obicei real. Gata. Mi-am ales realul. Borussia Dortmund, Tottenham și Zagreb. Hai. O să jucăm mai multe serii pe canal, nu doar Minecraft și tu cum ce ați văzut voi acolo, prin primele episoade. Ok, mamă, bă. Adăugat iarnă, bă, du-te, dracu. Un Isco. Outside la Morata. Din păcate nu o să-i văd de aici nimic. Bun. Bun, sperăm că se vede bine. Nu știu, la editare să bag și efecte speciale, normal. Și mai multe jocuri, o să veți surpriză ce jocuri am ales, niște jocuri foarte populare. Isco. Out. Început școala, ia. Bun. Și acum nu m-am dus la școală. Nu știu de ce, mă duc foarte tare bulta și n-am avut timp să fac temele și nu m-am mai dus. Acum ceasul este 9 și filmez. Ei. Aoleu, și un meci o să jucăm pe zi. Cred că un meci. Da, un meci, că nu durează așa de mult un meci. Să jucăm 4 minute de repriză, adică da. Nu pot să bag sprint. Ok. Bun. Am să nota și eu puțin. Morata. Pentru Isco pentru Casemiro. De acolo va sprint. Da, am înțeles acum. 3 minute. O repriză că se pare că durează. Rodriguez, shoot, goal! Rodriguez! Gol! Bun, am dat gol! N-am mai dat gol pe jocul ăsta de când? De când n-am mai dat gol pe jocul acesta? Nu te-au adăugat chestia aia. Sperăm să mai bage legi. Am vorbit cu developerul. Nu să crezi că o să mai bag legi. Crezi că o să mai bage legi. Ok. Aproape de autogol Modric. Oh my god, aproape de autogol Modric. Morata scapă singur. Morata, fault. Acolo. Ai de capul meu.
Hai de capul meu! Hai de capul meu! Burghi scoate faul din nou. Mamma mia, ce șut! Și Morata. Modric faultat. Nu, Modric a făcut faultul. Real Madrid are 1-0. Deja filmăm de 6 minute și acum mai dăm un gol. Mă rog. Bun. Morata. Casemiro. Ho, Burki. Ce face Burki acolo? Rodriguez, ce face acolo și câștigăm! Bun, deci cam ăsta a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un share și un subscribe. Până data viitoare, pa, pa!